Salutare toți și bine ați la un nou vlog. Astăzi jucăm car parking cu Denis. Salut! Și astăzi ne-am gândit să jucăm car parking fiindcă s-a pus un nou update. Ia uitați. S-a pus aici harte. Ia uitați cum s-a pus aici. Să mergem acolo să vedem și noi ce e acolo. Și da, nu uitați să dați și un like, un subscribe. Și câte like să strângem? 5 like-uri. 5 like-uri ați auzit acolo. Hai să-i dăm drumul. Hai. Deci, unde mergem întâi? Mergem acolo, direct. Hai să punem checkpoint-ul. Hai, da. Întâi unde mergem? Mergem acolo. Mergem aici. O luăm de aici. Nu, o luăm de aici și mergem tot mai încolo. Hai că o să vin eu după tine. Că nu mai punem checkpoint-ul. Dă-i. A, dar stai că mă pune urât. O să o luăm noi pe aici, o să știu eu. Hai, dă-i. Bă, stai să dăm drumul, să nu mai fie avariile. Deci, bă, stai puțin să arătăm și aici că a pus curse. Hai să facem și noi curse. Ia uitați, mă, ce-a făcut aici curse. Și apropo, mașina, dă-mă ce sunt. Mașinile acum merg să duc într-o parte, nu știu ce au. Nu înțeleg. De ce au? Fac rariu. De ce au uitați cum... A! Uite. Băre! M-am dus pe opinii. De ce au uitați cum face mașina? Era să fac accident. Hai să mai repede să nu facem accident. Hai. Unde ești? Hai, ieși afară. Eu merg întâi să-mi repar și o mașină. Că am făcut o varză. Eu nu am lovit-o. Că sunt pro player. Nu prea ești. Bă, am văzut eu. Ba, ai benzină? Da, am full. Sper să nu se ducă, că acum merge benzina imediat. Hai, ce arată-i oglinzile. A, da, ia uitați, frate, ce șmecher am făcut aici. Oglinzi acolo. Să vezi. Hai, că era în spate, că acum merge mașina mea mai tare ca Hai asta. că mergem mai tare. Serios acum. Bă! Da, rip Denis în comentarii. Nu, că am luat pe aici, ca așa să iau. Hai, bă, O unde iau ești? pe aici, Că nu știu și eu drumul. Normal trebuie să o luăm pe acolo, dar o luăm pe aici, fiindcă trebuie să o luăm noi pe aici. Da. Dă-i vere că te întreg, ia uite. Hai că mă trec. Bă, eu aici îmi pun ăla. Pilot automat și eu. Da. Da. N-are nimic, o să-mi pun pilot automat acum. Da, în curbe să nu vă puneți pilot automat, că Da, în curbe nu prea. Că dacă mergi tare, te-ai dus. Nu. Acum e drum drept, pot să-mi pun pilot automat. Bă, mergi tu în față, bă, că eu nu știu. Mă, cum a făcut aici la benzinărie? Bă, vere! Dai. A mea e 200 deja. Da. Nu mai ține pilot automat. Nu știu ce ai făcut. Wow. A, merge prea tare, vere. Bă! Scriți acolo, rip Denis. Da, rip Denis în comentarii. Stai, nu e rip, fiindcă sunt mai în față ca tine. Cum? Așa, Așteaptă-mă, am bă. văzut. Așteaptă-mă acolo, că eu nu știu drumul. Am văzut ce am auzit bine. Am ajuns bine. Eu am făcut mașina praf la curbele! Ce am făcut? Nu, m-a dat de acolo. Dacă ai dat acolo pe drum, N-are nimic. ce să-ți fac? Am vrut să pun pilotul și am apăsat acolo. Da, și ai făcut pilot automat. Merg cu 150 în curba. Eu merg cu 200 la curbe, dar nu mai merg. Am luat stâlpul direct, fraților. Deci Bă. scrieți în comentarii Nu stâlp. știu ce are mașinile. Și nu e de la 4x4, nu știu ce are. Dacă dai și pe față și pe spate. Să-l Dar stai așteptăm că... pe Denis. Bă, hai că nu am făcut mașina praf, eu. Ba da, eu când suntem la primul plec trebuie să oprim, să-mi punem și benzină ca să nu rămânem pe acolo, că nu știu dacă e benzinării pe acolo. Aoleu! Am luat cap de pod. Direct. Cap de pod. Ca până vine Denis moare omul. Ce are, bă?
Bă, tu mergi bine sau nu? Hai că eu sunt aici. Te aștept. Ce stai, bă? A, tu de ce ai mers atât de mult? Hai că pun și o pilot automat și dau. Nu, acum a Îi făcut. dăm Blanao! Cu 200 în curbă! Nu, ce-a făcut? Cu 200 în curbă! Am luat, am trecut ala. Ce uite ce rare fac, bă! Ok. Da. Denis, unde ești? Nu cred că sunt prea bine și nu știu dacă mai ești de aici. Nu, încet. Bă, la unde ești? Uite, mai. Dăm încet. Hopa, hop într-un picior. Domnule confutat. Da, dai, hai. Ca să punem pilot automat și nu mai dăm așa tare. Hai, Mergem cu 100, dar nu așa tare. 150, uite cum merg cu 150 și... Eu merg cu 200 în curbă. Curvă. Stai. Acum mai dai. Da, nu știu de ce, dar de ce a făcut car parking mașinile astea? De merg... Hai că te aștept la primul peco. Băi! Patinează mașina, vere. Te aștept la primul peco. Pecolanis. Bă, cum ieși și eu de aici? Buta! Da, mașină rip. Stai puțin să vedem dacă dăm aici. Bă, vere! Cum ieși și eu de aici? A, gata. Da, Denis, să fii pregătit să vezi cum arată mașina mea. Hai că te aștept la primul peco. Hai bă, că mie nu mai aruncă. Bă, n-a mers pilotul automat și m-am dus. Du-te, adică! S-a dus mașina, fraților. Hai bă, că trebuie să o iau pe aici și nu știu pe unde să o iau. Deci, stai puțin să vezi și tu cum arată mașina. Ia uite. Uite. Ok. Trebuie să o speli. Deci, da, trebuie să o spăl. Deci, ia uitați, fraților, cum arată mașina. Praf, direct. Da, și am. Oglinzile s-a făcut căcat, da. Hai să o reparăm aici, că tot trebuie să o luăm pe aici. Da. Da-te, bă! Trebuie să-i pun... Bă! Eu am pus tracțiunea în față și nu mai văd că nu mai face așa. Mie încă mă face așa. O să punem și motorină să nu rămânem. Bă, patinează prea mașina pe nisip. Dai și pune-te și tu la mecanic până fac eu full-ul. Gata, dai și fă full-ul, că merg eu. Merg eu! Lasă-mă în pace acum. Uite că e loc de amândoi. Aici că vreau să mă pun acolo și... Dar nu în mine. Dă-te înapoi. Aici că intri în mine. Bă, șofer bun. Șofer Câte minute avem de când filmăm? de 8 minute. Și nici nu am ajuns la destinație. Și până acum, dacă mergeam mașinile bine, ajungeam de 50 de ori. Mamă, ce am făcut pe mașină, băi. Hai, da. Stai, bă, că n-am pus și o benzină. Stai că n-am luat cu nicio bine. Rare să bate cu cineva aici. Cu o mașină care nu știe să o conducă. Hai, bă, că ați făcut. Da? Mai vii odată? Vin, hai. Da, dar ți-am reparat mașina și am luptă. Am tot praf. Da, eu trebuie să o Bă, spăl. și eu trebuie să spun, n-am părat. Bă, ai mai copiat și tu. Am scris eu, Denis, ai scris și tu. Eu am scris numele meu, Rare. Da, dar ai mai copiat, că eu am făcut imatricularea. Imatricularea. Bă, dar am o mașină, o dubă, care scrie Mafia Neagră. Bă! E aia care fură copii. Da, deci noi suntem hacker de ea.
mașina verei. Nu știu O ce iei are. pe sus, pe aici, unde sunt casele astea. Pe sus. Mă! Să mă vezi că am... Da, fă, luat- da, te și pe mine. Am luat o bordură și s-a făcut o contra excitată. Bă, sincer, acum trebuia să ajungă de 5 de ori. Aaaa! Merge încet. Bine să vezi mașina. Ce e aia? Ce este acolo? Mai avem mult? Stați puțin. Gata, am revenit. Era mama. Stai încet. Am zis. Da, și Denis a Eu mi-am zis mie. Deci m-am de 10 minute și nici n-am ajuns, bro. Da, de 11 minute aproape. Și cred că vlogul o să se facă. Deci ca să... Bărești! Mamă, cât mai avem! Hai că acum e drum drept. Hai. Dă-i-le. Hai că de aici știu și eu că e drumul drept. Nu, că stai că trebuie să luăm, punem la pecul ăsta. La Pecu? Aici? Da. Oprim la Pec? Da. Bă, îmi patinează mașina vere. Ce-i fac? Ce-i fac și eu? Trebuie să o ducem la vericul. Trebuie să-i facem un tuning la vericul. Da, am uitat. Deci dacă vă spune 10 am filmat ieri, am avut treabă. Și nu știa ce să filmează. Da, deci eram zăpăcit. A spart geamurile în loc să filmească. Bă, taci. De bă, să fac și un tuning la vericul. De ce cansonezi? De aia. Stai bă că să vedem unde tu. Bă, de ce îmi faci așa? Ia dacă o dăm pe drift. Mod. Nu mai face? Era să... Am găsit soluția, dă-o pe drift mod. Drift mod... Nu, tot așa face el. Ok, nu. Bă, era să zic... Era să zic Whiskas. Cum a zis Costiana, am băut Whiskas. Am băut, am mâncat, what? Am mâncat Whiskas. Da. Hai bă, dă-i! Șobolane! Mamă, eu m-am dus. Vericule, nici mai mă vezi? Ba da, te văd. 300 la oră! Eu aici am făcut 400. Mam, bă! Ai trecut. Bă, nu mă oprește mașina! Nici a mea. M-am dus. M-am dus 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Frână! 18 metri în continuu în drift. Și cu frână. Și eu la fel. Acolo ar trebui să punem o Bă! schemă dublu și dublu. Ok, am trecut bariera, vără. Bă, Iar și 2 acum... metri în rariu, iar... Și acum patinează mașina, nu? Fac. Ce fac? Bați în mine, bați în tine. Am sufletul bine. Ok. Unde te-ai dus? Bă, dacă îmi patinează mașina, ce vrei să fac? Băi! Să filmez singur acest episod. Numai aici. Bă, patinează mașina pe nisip. Ce are? Da, am luat stâlpul. Hai, te aștept aici. Mă, uite mă, motocicletă. A? Poate să punem motociclete în joc. Ar fi fain. Ma, păi m-aș duce cu ele pe munte. Ia, nu n-a pus, bă.
What the hell? Mamă, taticule! Mă, ce tir! Ce mașină! M-am dus pe aici să văd dacă găsesc niște bani. Eu sunt numai cu banii, gen. Da, Denis, scrieți acolo în comentarii, Denis Ban. Nu bani să-mi dă bani. Nu Ba da, ba da. Nu vreau să nu mai mă duc. Haide, bă! Că bălan de pădure. Stai, bă, că nu știu unde am ieșit. Mamă, ce drum! Bă, zici că e cursa asta. Drumul ăsta zici că e cursa. Mama, cum iau? A murit dacă mergi cu 300 Tu mergi cu 300 la oră pe drum de ăsta, eu merg cu 100. Dar și 100 e mult. Și nici nu simt că merge cu 100, zic că merge cu 10 la oră. Nu-i așa? Dacă îi dau mai tare că murim. Mă! Aici ești? Cum ieși eu de aici? Dea după ăla, că n-ai oricum. Hai că m-a dat aici. Nu m-a dat departe. Nu m-a dat de... Da. Dar dacă mergeai în față, uite, era fost ăsta fără dără, barieră. Ok. Și putem să te trec. Nu e nimic. Bă, așteaptă-mă. Te aștept. Cu 200 la oră. Bă, când merg cu 200 la oră, zici că merg cu 5. Bă, filmăm de 16 minute și noi nu am ajuns. Eu merg în continuu, gen. Nu merg ca tine, nebun! Ba da. Mamă! Zici că sunt poliție. Nu mai țipa, gen, că o să sperie oamenii pe voi. Să sperie oamenii de mine. Că am voce de ghinogaul. Ghinogaul, da. Nu de ghinogaul. Hai că da, am voce de ghinogaul. Mămin de ghinogaul. Cumpăr un ghinogaul. Știți cum face copiii ăia mici? Mică. Ok, în fine. Mami, cumpără și mie un ghinogaul. Ghinogaul te mănâncă. Nimeni nu zicea ghinogaul. Bă, unde ești? Am luat-o pe aici să văd dacă e bani. Și nu e. Da, deci Denis... Bă, deci Denis e numai cu bani. Deci Denis a nebunit cu bani. Bani. Și era cât bani ai? 1 miliard. 1 miliard și trebuie să-ți cumpără un tir, dar o să-l cumpără un pentru vlog. Bă, nu mi-a dat spoiler. Mamă, pe unde mă luăm? What the fuck, castel. Bă, ăsta e castel? Hai, bă. Mă, hai să intrăm în castel. Punem frână. O să fiu prințesa. O să fiu prințesică eu. Eu o să fiu rege. Eu vreau să fiu prințesică de aia. Și aici cu 200, mă. 110, 130, mamă, rachetă! Da, trebuie să o luăm pe aici. Rachetă! Da, nu t-am oprit. Era bine dacă ți-o opream. Ia să vedem aici ce e. Ce e aici? E castelul? Unde e castelul? Ai zis că e castel. Nici aici nu-i bani, bă. Deci da, deci ați văzut Denis? Omorâtul pe bani. Moartea banilor. Moartea banilor să te facă bani. Să știți? Da, Obsedați de bani. Da. Da, băi! ce e aici? Nu știu, haide să plecăm, bă. Bă, fi de la cauciucut, trebuie să cumpărăm cauciucut. Ia cumpără tu întâi. Hai că cumpăr acum cauciucul. Dă-i, bă, dar să plecăm. Aici a fost castelul sau nu e? Bă, nu e castelul, ai zis că e castel. Nu e, mai în față. Hai la castel, că vreau la castel să fiu și o prințesă pentru prima dată de când mi-au dorit. Uite aici. Ma, castel, te aștept de mult. Vreau să fiu rege. Pune frână, nu mergi tare aici. Ok. Trebuie să o luăm pe aici. Unde e castelul? Am intrat cu mașina în castel. Trebuie să vin cu Carlinga și cu cai aici. Asta nu e castel, boy.
La ce? Nu. Asta e palat. Nici E nu la pot... fel. Castel cu palate la același lucru. Cine? Uite, palat în apă. Mă. Deci nu putem să intrăm măcar în el, bă. Ce urât. Mai bine mă duc. Eu avem mai mult pe aici ca să fac. Deci da, psihopat de bani. Scrieți comentarii. Psihopat de bani, Denis. Ce s-a întâmplat? Bă, pe unde trebuie să... Hai, da! Pe aici? Să vedem. Cred că pe aici, unde sunt eu. Da, pe aici. Bă, pe aici! Da, da. Deci da. Aici tot un ăsta nu-mi place, nu mergem acolo. Tot la fel. Vreau să intru și eu în pizza, bă. Să fac și eu. Să Băiță. fac băiță, că nu am făcut de mult. Băiță. Da, copiii ignorați, dați mai în față la minutul 21. La minutul 21. Dați mai în față. Da. Deci mașina eu am făcut. 21 e? Da. Băiță la curuleț! Băiță la curuleț! Da. Da, cred că nu e interesant acest vlog. Foarte interesant, da. Foarte. Ne Ne plimbăm. plimbăm. Nu găsim niciun bani. Vă- Bine nu veneam. Vă arătăm ce s-a pus aici. Măcar. Altfel. Eu nu am venit să văd ce s-a pus, am venit să văd dacă... Deci v-am zis, psihopat de bani. Scrieți comentarii, Păi trebuie să psihopat. tunesc tirul, bă, și tirul e 900. Bă, bani și mai îți rămân 100. Nu, că e 950. Mai rămâne 50 de... Bă, așa-s Bă, cum? scrieți în comentarii dacă îți cumpăr tirul, îmi scot banii cu ăla de la cargo, că am văzut că poți să livrezi. Dacă îmi scot banii, îl cumpăr. Dacă nu-mi scot banii, nu-l cumpăr. Da, dacă îl scot, nu îl cumpăr. Da, nu înțeleg vorba asta. Bă! Da, și eu am văzut așa acum. Îți iei bătaie de la mine. La ce? Că sunt mai în față decât tine. Păi și ce? Păi tu nu poți să-l arăți. Eu trebuie să-l arăt aici la oameni. Ia uitați, aici sunt copaci, aici nu știu ce asta. Cred că e verdeața asta, dar cred că e verdeață sau cartof. Verdeață e Astea sunt pepeni. Pepeni. Ce e aici? Bă, am ajuns în Grecia. Grecia, n-am fost niciodată în Grecia. Eu acolo m-am născut. Eu m-am născut în Grecia, să știți. Și eu în America de Nord. Da, Denis e american. Speak English, cacaluta? Ok. Ok. Speak English Romania? No. No? Mi de parle fapt, bien anglais. parle morce logicamente? Englez, oui. Ok. Da, e engleză, dar mai mult în franceză. Da, e o engleză Qu'est-ce que tu franceză. parles morce logicamente? Engleză franceză asta, domnule. Nu știți voi. Nu știți voi de-astea. Nu sunteți știți, voi sunteți mici de aia, sunteți prichindei. Sunteți prichindei. Rare își face ce fac eu. Am făcut eu așa, am făcut și el așa. Ciment. Mă, pe la ciment! Direct în borduri am luat piatra. O pe la ciment, bară spartă, oglindă spartă. Mai adineauri am avut oglinda spartă, acum nu mai am. I-am totul Dar spart. acum am bara spartă din Da, față. deci Da. ia uite ce am la mașină. Bă, deci, să ia la Lopoș. La loc. La Lopoș, nu să zic că la Poliș, la Lopoș. Noua lucru. Se ia la Lopoș. La Lopoș se ia asta. Deci v-am zis, ăștia sunt pepeni galbeni. Da, serios, chiar zis că e pe pingal.
mai mult dovleac. Dovleacos. Dovleac în formă de migdală. Dovleacos. Deci da, cam acesta a fost videoclipul, fraților, dacă Da, că n-am ajuns până acolo. în vârf. Hai că mai e puțin. Gata, am ajuns. Hai că și eu mai am puțin. Mai am puțin și de-au Am trecut bariera și am ajuns. Am trecut bariera la vamă! Cât am stat? Ce am stat? Câte minute am? Băi, am stat 25 de minute degeaba și n-am găsit niciun ban? Am găsit un ban. Mie nu vine să cred. Eu mă duc să spăl mașina. Pa! Da, deci cam acesta a fost videoclipul. Dacă La revedere! Pa!